Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla. Tuturor bine ați venit din nou pe canalul meu Tarot Flori de Loto. Eu sunt Ina pentru cei care nu mă cunosc și mă bucur să vă alătur la fiecare lectură. Trebuie să vă mulțumesc tare mult pentru comentariile frumoase, pentru sugestii, pentru like-uri, dar mai ales pentru prezența voastră la fiecare lectură. Azi voi face o lectură generală, fără limită de timp, care poate fi vizionată oricând vă doriți sau când apare în viața voastră. Așa că, dragilor, dacă aveți Soare, Lună, Venus sau Ascendentul în Zodia Scorpion, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, puteți completa această lectură cu vizionarea celorlalte zodii care pot reprezenta pentru voi Ascendentul, Luna sau Venus și de unde voi puteți obține informații suplimentare. Așa că, dragii mei, haideți să vedem ce mesaje, sfaturi, energii vin pentru perioada următoare în funcție de cum gândiți, cum simțiți și ce vă doriți. Să vedem. Și avem pusnicul, 4 de bâte, 6 de monede, 6 de spade, interesant, 8 de cupe, 4 de spade, împăratul, forța, regele de cupe și regina de cupe. Foarte, foarte interesant. Dragilor, se repetă, avem cifra 6 de 2 ori. Asta ce înseamnă? Asta îmi vorbește de 6 reprezintă numărul armoniei, dar în același timp și al distrugerii. Ne vorbește de acea necesitate de a distruge ceva nefolositor, ceva care nu-ți mai folosește sau nu-ți mai face bine, pentru a construi ceva nou. De asemenea, ne vorbește despre echilibru, despre comunicare, despre vindecare, despre compasiune și de asemenea ne vorbește despre acele echilibru din punct de vedere financiar, dar și spiritual. Numărul 6 este patronat de planeta Venus, care de asemenea are o influență foarte mare asupra autoestimei. Ne vorbește mult de iubire, de plăcere, de ceea ce tu îți dorești pentru a te simți bine și acea nevoie de a fi iubit. Da? De recompense, de reușite și anumite dorințe care se activează, care încep să prindă contur. Acum, haideți să începem cu începutul și avem, într-un trecut nu foarte îndepărtat, ai avut o perioadă de introspecție, o perioadă în care poate ai căutat în experiențele trecutului tău un răspuns sau o soluție, de ce nu, pe care se pare că ai găsit-o pentru că ai avut motiv de celebrare. Într-adevăr, toată această căutare e posibil să te fi obosit foarte mult. Poate ai avut prea multe lucruri de rezolvat în puțin timp și ai fost împărțit în mai multe locuri. Cert este că avem împăratul, semnul berbecului, poate pentru unii să aibă ceva de spus, cum de asemenea avem pusnicul cu semnul fecioarei, pentru unii pot rezona aceste zodii. Cert este că, acum mi-am dat seama, avem și 2 de 4 într-un trecut nu foarte îndepărtat. 4 care ne-a vorbit de stabilitate și de organizare. Și se vede lucrul acesta cu împăratul. De ce? Împăratul este acel personaj care este foarte organizat, care respectă regulile, care are energie, dar care în același timp se planifică foarte bine pentru a vedea rezultate vizibile, dar în același timp este o persoană foarte responsabilă și se pare că tu într-un trecut nu foarte îndepărtat ai reușit cu aceste caracteristici ale
ale împăratului să rezolvi poate mai multe lucruri și ai avut un motiv chiar poate de celebrare, de bucurie. Dacă nu vorbim de acest lucru, putem vorbi de situația în care poate ai fost foarte preocupat de cineva care a avut probabil o problemă medicală, cineva din cercul tău intim, cineva dintr-o zodie de foc, berbec mai precis, poate să fie tatăl, frate mai mare, bunic, posibil pe partea asta paternă, care a avut ceva probleme și pentru care tu te-ai frământat foarte mult. Dar cumva se pare că lucrurile au ieșit totuși destul de bine. Sau poate chiar tu ai avut o perioadă mai slăbuță din punct de vedere fizic, da? Te-ai simțit un pic mai slăbită. În prezent avem un 6 de monede și forța, dragilor. Cu 6 de monede se pare că ai reușit să primești ceea ce tu ai dat înainte. 6 de monede este cartea care ne vorbește despre a fi echilibrat, despre armonie, despre stabilitate materială, despre a da sau a primi. Acest a da și a primi poate fi relaționat cu banii, da? Să dai sau să primești o cantitate de bani, dar de asemenea nu mai poate vorbi și de un ajutor. Ați dat sau dați un ajutor cuiva sau primiți ajutorul cuiva. Iar cu forța, arcanul major, forța ne vorbește foarte mult de acea putere interioară, acea forță pe care o ai în interiorul tău, care te face să continui și te face să mergi înainte. Cumva ai reușit și reușești în acest moment să ai acea putere de convingere, puterea cuvântului, puterea pe care o manifesti, care vine din interiorul tău și care te face să fii puternic fără să folosești forța fizică. Nu știu, să reușești poate să convingi pe cineva de anumite lucruri sau într-o anumită situație. Într-un viitor nu foarte îndepărtat avem un 6 de spade. Ești foarte hotărâtă să lași ceva în urmă și chiar dacă eu aș zice că avem cuplul regal. Avem poate să fie, oricum sunte, unul dintre aceste două cărți sunteți voi. Ce este foarte interesant este că ori mai aveți pe cineva lângă voi dintr-un semn de apă, rac, pești, scorpion, dar există o armonie. Există o armonie aici. E ca și cum unul dintre voi, unul vrea să lase în urmă și să se îndrepte către alte zări, iar celălalt același lucru. Vrea să lase în urmă, cu 8 de cupe, ceva ce nu-l mai împlinește, ceva ce nu mai dă acel randament. Și am văzut foarte, foarte bine cu acest 6 care se repetă, cum am mai spus, este numărul armoniei, dar în același timp și al distrugerii. De ce? Să distrugi tot ce a fost vechi, tot ce nu ți-a mai folosit, tot ce nu îți mai face bine, nu îți mai este folositor. Și avem două cărți care practic înseamnă cam același lucru. Doar că aici lași poate anumite sentimente, da? Iar aici lași o anumită situație. Din punct de vedere rațional o lași în urmă. Este foarte, foarte interesant. Haideți să încercăm un pic să vedem, să clarificăm un pic. Și ți-a trebuit timp ca să-ți dai seama că ce anume nu-ți mai folosește.
Haideți să vedem acest rege de cupe. Clarificăm regele de cupe, te rog. Foarte interesant. Pentru că îmi apare acest cuplu. Nu, sunt prea multe, asta cred că au vrut să iasă. 3 de bâte, da? Sunteți hotărâți, unii dintre voi sunteți hotărâți să faceți o călătorie. Sau poate azi cumva clarificăm. Haideți să vedem ce avem aici. Acest rege de cupe e cu o regină de bâte. Unii dintre voi, dragilor, ori aveți un personaj, pe cineva dintr-o zodie de foc, berbec, leu, săgetător, și cu care parcă vreți să începeți ceva nou, să o luați de la început, fără să vă mai pese nici de ce spune lumea, nici de exact cum ai ajunge pe un continent pe care nu-l cunoaște nimeni, nu știi ce te așteaptă, nu știi ce piedici vei avea, pur și simplu ai această tendință de a risca, ca să zic așa, de a face un salt de credință, de încredere în tine, în primul rând. Dar mi apare și această regină de bâte, cum am mai spus, cineva dintr-o zodie de foc. Dintr-o zodie de foc cu care voi vreți să faceți o călătorie sau vreți să începeți ceva nou. Haideți să vedem această regină de cupe. Clarificăm regina de cupe. Nu putem să o lăsăm așa. Dacă se aude ceva pe fundal, este ventilatorul meu, fără de care n-aș putea să rezist aici. Mai ales cu luminile și cu căldura care e afară. Regina de cupe are de luat o decizie importantă pe care se pare că o va lua din punct de vedere rațional, nu o va lua influențată de sentimente, pentru că sentimentele deja parcă nu mai sunt, sau parcă nu mai se simte împlinită această regină. Încă o carte, te rog. O carte, te rog. Da. Nici nu mă așteptam altfel. Dragilor, acest personaj, regina de cupe, vă poate reprezenta pe voi sau poate reprezenta pe altcineva dintr-o zodie de apă. Ce este foarte interesant este că știe foarte multe această persoană. Acum voi adaptați dacă sunteți voi sau dacă este altcineva. Știe foarte multe, nu spune tot, poate caută niște răspunsuri chiar și în tarot sau în alt tip de artă de a ști informații, și va fi pusă în situația de a lua o decizie, dar o va lua cu rațiune. De ce? Pentru că deja cumva hotărârea este oarecum gândită și din punct de vedere sentimental, emoțional, cumva
nu mai prezintă interes o anumită situație, o anumită relație. Așa că voi, dragilor, adaptați în funcție de cum rezonează cu voi. Puteți fi acest rege de cupe, da, e o lectură generală, se adaptează atât doamnelor cât și domnilor, dar puteți fi și această regină. Cert este că ambii lasă ceva în urmă. Da, după cum vedem aici, fiecare s-a întors cu spatele și pleacă. Unul renunță la sentimente, la emoții, iar celălalt renunță la viața de dinainte pentru, chiar dacă și-a problemele, poate le ia cu el cumva, dar renunță și caută spre alte zări. Haideți să vedem ce ne spune și acest minunat oracol, șoaptele oceanului, care l-am ales să ne mai răcorească un pic cu imaginile, măcar în vizual. Să vedem un mesaj pentru dragii mei din Scorpion. Haideți să vedem. Sunt două, le vom lăsa pe amândouă. Unde simți nevoia că trebuie să fii? Cunoaște mai bine ceea ce tu simți. Ai încredere în univers. Pentru a Deci, unde simți că trebuie să fii? Cunoaște-te mai bine, cum să spun eu, traducerea asta în românește. Încearcă să te cunoști mai bine pe tine și ceea ce tu simți. Ai încredere în univers că va avea grijă de problema cu care tu te confrunți în acest moment și va găsi o soluție, cea mai bună soluție pentru toți cei implicați. Avem numărul 26, poate data de 26 să vă spună ceva, sau poate unii dintre voi sunteți născuți într-o zi de 26 și atunci acest mesaj probabil este direcționat direct către voi. Dacă nu, prin reducere avem un 8 care ne vorbește de numărul reușitei, numărul puterii, numărul abundenței, dar este și numărul karmei, numărul destinului. Da? Este acea ordine cosmică și ne vorbește foarte mult de o schimbare foarte importantă care va veni în viața ta și care e adusă de către univers, de către divinitate, tocmai pentru a putea împăca pe toată lumea. Și avem aici cartea, mesajul cu numărul 50, devotament copilăresc. Se pare că ai o multitudine de talente, ești în general o ființă destul de complexă, așa că îmbrățișează și iubește ceea ce tu ești, ceea ce tu reprezinți. Avem numărul 50, da? Prin reducere ne dă un 5 care ne vorbește de libertate, de schimbare, de curiozitate, curiozitatea aceea copilărească de multe ori de care dăm dovadă în anumite situații, dar care pe tine te face să sapi și mai mult, să vrei să știi și mai mult. Haideți să mai scoatem și niște mesaje pentru tine din perspectiva cosmică. Mesaje pentru Scorpion, te rog. Și avem primul mesaj care ne vorbește de jocuri de noroc. Se pare că unii dintre voi au ceva probleme cu adicția vis-a-vis de jocurile de noroc, care, mare atenție, că îți poate aduce o situație materială destul de proastă. Așa că mare atenție cu jocurile de noroc. Aici ne vorbește despre cineva narcisist, cineva care se iubește atât de mult
el sau pe ea însăși, încât cumva a mers prea la extrem. Este bine să ne iubim pe noi, să ne apreciem, dar nu trebuie să depășim o limită, pentru că dacă depășim o limită ajungem să devenim narcisiști și să nu vedem valoarea și frumusețea celor din jurul nostru, să o vedem decât strict pe a noastră. Întotdeauna, cum îmi place să o spun, extremele nu sunt bune. Totul trebuie să fie într-o balanță, într-un echilibru. Avem un alt mesaj care ne vorbește de confesiune. Cineva îți va spune ceva important, îți va face o confesiune în următoarea perioadă și avem o întâlnire de noapte. Fii pregătit, pregătită să bei vin și să cinezi. Foarte simplu. Acum voi puteți să adaptați în funcție de situația voastră și să vedeți unde rezonați și cu ce mesaje rezonați. Eu vă mulțumesc pentru prezență și vă doresc să aveți totuși o zi minunată, o zi plină de căldură umană, nu numai de căldura de afară, și de multe vești bune, de multă energie pozitivă, iar până data viitoare, ca de obicei, să fiți iubiți, dragilor!